slăvească-se numele Domnului Iisus Hristos, frații mei. Aș vrea ca să vă spun, ca Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să vă dea harul Lui, Dumnezeu să vă mărească credința, frații mei, cei care mă ascultați, Dumnezeu să vă dea înviorare sufletului vostru. Aș vrea să vă spun că bucuria nu o găsiți nici pe internet, nu o găsiți nici pe YouTube, nu o găsiți bucuria. Bucuria o găsiți doar în cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă dea dragostea Lui cerească, și să aveți parte de mângâierea lui Dumnezeu, frații mei. Căci Dumnezeu când te mângâie, nu este nimeni așa mângâiere cum Dumnezeu te mângâie El. El te mângâie, El îți dă viață, El nu te lasă niciodată. Nu știu pe care Domnul Iisus Hristos l-a lăsat vreodată întristat, dar Iisus Hristos nu a lăsat pe nimeni întristat. Iisus Hristos a lăsat mereu bucurie în sufletele oamenilor care s-au lăsat prelucrați de Domnul Iisus Hristos, frații mei. Dumnezeu să-ți aline durerea sufletului tău dacă treci prin încercări. Nu uita că spune și poetul de cântare, spune așa, că viața e dulce și amară până ieși de lumea afară. E și bună, e și amară. Iar poetul de cântare zice altul, pe flori de măr nu putem să intrăm în Împărăția Cerului. Nu sunt numai flori pe cale, sunt și lacrime amare, frații mei. Dacă Domnul Iisus Hristos a suferit și noi suntem datori să suferim, și noi suntem datori să răbdăm, că la aceasta am fost chemați. Este treaba lui Dumnezeu ce face cu fiecare. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune din Epistola lui Ioan, capitolul 3, vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl, să ne numim copii ai Lui Dumnezeu, și suntem. Lumea nu ne cunoaște, pentru că nu l-a cunoscut nici pe El. Prea iubiților, acum suntem copii ai lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă, dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. Îl vom vedea așa cu cuiele bătute care au fost, cu găurile de cuie. Îl vom vedea cu picioarele care au fost pironite. Îl vom vedea cu coasta care a fost găurită. Aleluia, Iisuse! Îl vom vedea cu căpuțul care a fost pironit în cuie. Slăvit să fie numele Domnului Iisus. A fost încununat cu o cunună de spini și Dumnezeu să vă aducă înviorare. Aleluia! În curând va veni Domnul Iisus Hristos și acele răni, acele găuri din mâinile Lui, din palmile Lui, când le va arăta pe norii cerului, frații mei și surorii mele, când își va arăta mâna Lui perforată, aleluia, din mâna Lui va radia foarte tare, va veni niște razii puternice, o lumină puternică va veni din mâna Lui. Iisus Hristos s-a înălțat la cer, s-a înălțat și o mers ca să ne pregătească un loc.
El a văzut, a fost pe pământul acesta și a văzut că pe pământul acesta este foarte rău. Și ce-a zis? Eu nu-i voi lăsa pe copiii mei. Nu-i voi lăsa pe copiii mei pe pământul acesta care în curând va fi nimicit. Și am să mă duc să pregătesc și lor un loc, ca acolo unde sunt eu, să fie și ei, într-un loc care trăiește veșnic. Ia gândește-te, fratele meu și sora mea, gândește-te un pic la locul acela care este fără sfârșit. Trăiești o veșnicie întreagă. Nu te mai superi de mâncare, nu te mai superi de lumină, nu mai te superi de alte lucruri. Și atunci îi vei cânta lui Dumnezeu numai în Duhul Sfânt. Atunci vei fi o laudă pentru Dumnezeu, așa cum ai fost și pe pământ. Dacă pe pământ ești o laudă pentru Dumnezeu, ai cântarea care Dumnezeu ți-a pus-o în gură, laudă-L pe Dumnezeu cât ai suflare în viața aceasta, fratele meu. Că acolo împărăția cerurilor, acolo nu vei mânca, acolo nu vei bea, acolo nu te vei însura, acolo nu mai vei cânta în Duhul Sfânt. Acolo vei fi numai plin de bucurie, fără tristare. Acolo Duhul lui Dumnezeu va fi cu tine pururea. Și vei fi un copil al lui Dumnezeu cu adevărat acolo. Dumnezeu nu va face deosebire între tine și alții, nu. Sau între tine și îngerii lui, nu. Așa cum sunt îngerii din cer, așa vei fi și tu. În împărăția lui Dumnezeu nu este deosebiri. Dumnezeu să vă dea și vouă putere, frații mei. Și că Domnul Iisus a murit pentru noi, El când a venit pe pământ era disprețuit, era alungat, n-avea unde să-și puie capul. Domnul Iisus. Așa că tu, dacă ai unde să-ți pui capul, mulțumea și lui Dumnezeu. Așa că dacă tu ai unde să-ți așezi mâncarea ta, să știi că Domnul Iisus n-avea mâncare. Lui Domnul Iisus nu-i dădea nimeni să mânce, frații mei. Nimeni nu l-a băgat pe Domnul Iisus în casă să-i dea să mânce, nu. Domnul Iisus Hristos era bun numai atunci când făcea semne și minuni. Le plăcea la oameni ca la spectacol. Dar apoi, după ce vindecau Iisus, după ce făcea Domnul Iisus Hristos multe minuni, nu îl chema oamenii, nu îl chema în casă ca să-i dea și lui, să-i dea și lui un pic de pâine sau ceva. Nu. Nu îl chema oamenii în casă pe Domnul Iisus să-i spele picioarele și lui, că era pline de praf. Nu. Nu, frații mei. Nu este bine, să știi. Lui Dumnezeu îi place ca să fim binecuvântați de El. Și Dumnezeu să ne facă parte de împărăția Lui. Chiar dacă pe pământul ăsta poate uneori treci prin boală, prin suferințe, chiar dacă treci prin cazuri, gândește-te la Iisus și spune lui Iisus: Doamne, Tu ai dus mai mult ca mine, Doamne. Doamne, Tu ai dus greutăți mai mult ca mine, Iisuse. Tu ai dus-o lumea aceasta toată. Ai dus-o în spinarea Ta. Ai dus-o, acea cruce mare, era tot globul pământesc.
era toate păcatele noastre, dar El a dus-o până la capăt, frații mei, surorile mele. Facă bunul Domnul Iisus Hristos, ca să o ducem și noi crucea noastră, chiar dacă uneori e cu lacrimi, chiar uneori dacă este cu durere, chiar uneori dacă este cu lovituri, să ne aducem aminte de Iisus Hristos, că El o vrea să ne pregătească un loc foarte mare. Îți dai seama, să-ți dea Dumnezeu dreptul să te numești copilul Lui, să-ți dea Dumnezeu dreptul să fii copilul Lui. Adu-ți aminte că Iisus Hristos te-a născut prin El, prin sângele Lui cel Sfânt. Ai milă de noi, Iisuse, și iartă-ne, Doamne, că de multe ori greșim înaintea Ta, Doamne. Poate de multe ori nu ne rugăm, frații mei, poate de multe ori nu ne rugăm noaptea, și totuși Dumnezeu te trezește dimineața, te trezește la lumina zilei. Domnul Iisus îți arată bunătatea Lui. Poate de multe ori nu te rogi la masa ta, și totuși Iisus Hristos îți binecuvintează mâncarea ta. Poate de multe ori, aleluia, poate de multe ori nu te rogi de viața, frații mei, și Dumnezeu îți poartă de grijă, te păzea și de accidente, te păzea și de tot ce e rău, și vezi bunătatea lui Dumnezeu din zi în zi. Așa este Dumnezeu nostru. Dumnezeu să știi că te iubește așa cum ești. Dumnezeu nu-i place răutate, nu-i place sinceritatea. Atunci când ai greșit, atunci să te recunoști înaintea Lui, să zici: Doamne, am greșit, Doamne, înaintea Ta, iartă-mă. Dar dacă Domnul te-a iertat, hai să nu mai greșim și a doua, și a treia oră, și a patra oră, frații mei. Dacă vrem să ajungem în Împărăția Cerurilor, să ne limităm, să ne limităm. Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să vă dea viață veșnică, să aibă Domnul Iisus milă de voi. Nu știu dacă ar veni Domnul Iisus în noaptea aceasta, nu știu câți oameni ar găsi la postul de vedere, sau poate ar găsi la televizor, sau poate ar găsi pe alți oameni pe internet, la alte lucruri mizerabile. Dar ferice de tine dacă asculți o predică, ferice de tine dacă asculți o cântare, ferice de tine dacă vei citi cuvântul lui Dumnezeu, ferice de tine dacă îl vei aștepta pe stăpânul tău, pe Iisus Hristos, îl vei găsi. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă dea Domnul Iisus dragoste mai multă de cuvântul Lui. Slăvit să fie numele Domnului Iisus. Domnul să vă binecuvinteze, frații mei, și să nu uitați că Domnul Iisus Hristos a murit pentru tine și pentru mine și suntem iertați, dar să nu mai greșim. Să da dreptul să te numești copil al Lui și ești copilul lui Dumnezeu, frate. Dar poartă-te ca copilul lui Dumnezeu în lumea aceasta străină. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Multă pace vă doresc. Pace.